Salut la toți! După cum ați văzut în video anterior, am filmat un astfel de automobil, un Haval H9. Interesant automobil, dar astăzi am hotărât să-l compar, iată, cu acest Tank 300, deoarece ele stau alături și sunt ambele în culoarea albă și totodată ele fac parte din aceeași familie Great Wall Motors, tancul fiind un pic mai premium ca Havalul, dar Havalul dat, după mărime, după formă, ar fi mai corect de a-l comparat cu Tank 500. Dar deoarece la Tank 500 el pierde absolut la orice capitol, da? Atunci am hotărât să-l compar cu Tank 300, unde aici sunt nuanțe, unde undeva acesta este mai bun, undeva acesta. De asta astăzi vom face un fel de battle, da? Un fel de luptă la scor. Vedem unde acesta este mai bun, îi punem punct lui, unde acesta, desigur, deja respectiv lui. Haideți să începem cu exteriorul automobililor. Desigur, aici e foarte subiectiv. Oricum, punctul cred că îl punem pentru Haval H9, deoarece este un SUV cu o formă așa pătrățoasă, modernă. Da? Vă arăt pe aici. Totuși, forma lui îmi pare mai potrivită pentru majoritatea persoanelor. De asta, punctul de imagine exterioară merge pentru Haval. Ceea ce ține de capacitățile de off-road. Acesta tot este un automobil pe cadru rigid, dar totuși nu se compară cu Tank 300, pentru că aici deja și unghiurile de atac, unghiurile, toate sunt mai bune decât la Haval. Așa că punct pentru Tank 300 pentru capacitățile de off-road. Aceste plasticuri exterioare, eu aș pune un punct în plus pentru Tank 300 din cauza că ele foarte bine apără mașina prin păduri sau prin alte locuri unde riști să zgârâi caroseria. Aici deja, sigur, deodată vor apărea careva nuanțe dacă mergeți cu mașina dată prin pădure. În schimb, din cauza acestor plasticuri, mașina sau caroseria automobilului devine mai îngustă. Da? Astfel, el este mai puțin spațios. Lățimea interiorului sau salonului aici este cu mult mai mare ca la Tank 300. De asta punem punct pentru Haval H9, anume pentru spațiu. Mai departe, continuăm să comparăm, începem cu portbagajul. Portbagajul la H9, desigur, primește un punct din cauza că e cu mult mai mare, este mai mare distanța până la scaunele din spate. Încă un punct s-ar putea depus pentru că este versiunea cu 7 locuri, Tank 300 așa opțiune nu are, respectiv aici Havalul merge în față. Priză 220, punem un punct pentru Haval, deoarece ea este de 400 de W, la Tank 300 este de 120, mai slabă. Nișa pentru instrumente. Aș pune un punct pentru Tank 300 din cauza că acolo ea poate fi folosită peste tot sub toată suprafața portbagajului, aici doar în partea dată din cauza că este cu 7 locuri. Dacă rabatăm scaunele, da, distanță, punem un punct pentru Haval H9 din cauza că primim o distanță mai lungă, puteți dormi mai confortabil, dar punem un minus din cauza că se primește o podea aproape dreaptă. Sunt careva denivelări, plus este o înclinare așa în sus. La Tank 300 ea se primește perfect dreaptă. Un punct pentru Tank. Bara această spate, punem un punct pentru Tank 300, deoarece ea aici este de un plastic care nu se zgârie într-atât de ușor, este mai practic și se poate decălcat pe el ca să urcați pe, nu știu, să vedeți ce aveți pe acoperiș. Aici, desigur, dacă o să călcați, o să-l zgâriați. Și distanța asta fiind destul de mare, respectiv când o să urcați ceva greu, o valiză sau orice altă chestie, riscați aici să zgâriați. Cu închiderea ușilor, la Haval H9 un pic mai plăcut sau mai ușor să închide ușa. Acest accesoriu este o masă de picnic
La Tank 300 ea tot este, doar că ea este pentru în interior. Adică podeaua din portbagaj poate fi folosită ca masă de picnic. Aici avem accesoriul acesta exterior. Aici aș pune un punct pentru ambele automobile din cauza că ok, au ambele această posibilitate. Scrieți voi în comentarii care variantă o preferați. În schimb, aș pune un punct pentru Tank 300 pentru roata de rezervă, deoarece ea este cu mult mai accesibilă, ea este sus vizibilă ca la un SUV adevărat, iar la Haval H9 ea este de sub și în general mie personal mereu nu mi-au plăcut când roțile de rezervă stau sub automobil. Jantele aici sunt de 19, la Tank sunt de 17. Respectiv, aș pune un plus pentru acest automobil din cauza că este cu mult mai moale și confortabil la anumite denivelări decât acesta, doar din cauza anvelopelor. Iarăși nu cu mult, dar chestia asta o să fie simțitoare, anume într-o groapă mai adâncă. Un punct pentru Haval H9 pentru senzorii unghi mort. Această opțiune la Tank nu este. În față avem la Haval H9 far, adică linză B-LED. Tank avem LED pentru faza scurtă și lungă separată. Poziția la volan. Aș pune un punct pentru Haval H9 din cauza că este un pic mai confortabil la scaune și respectiv mai ușor mi-am găsit poziția comodă pentru mine. Spațiile de depozitare pentru diferite mărunțișuri. Haval H9 are aici, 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 chiar și aici puteți puneți ceva drept. Deja torpedoul, aici spațiu, aici, aici. Deja asta o putem considera ca un singur spațiu și chiar și aici. Adică cu mult mai mult spațiu decât la Tank 300. Camera 360. Ea este de o calitate bună și la unul și la altul. La Haval un pic mai repede reacționează la atingere, dar poate asta chestie de pelicula de protecție. În orice caz, la calitate subiectiv un pic e mai bună la Tank 300. Punem punct lui. Climate controlul este în 3 zone la Haval și în 2 zone la Tank 300. Așa că un punct în plus pentru Haval. Scaunul șoferului și a pasagerului din față. La Haval ambele au masaj și e destul de diferit, adică puteți alegeți mai multe tipuri, cât de puternic și tot așa. La Tank el lucrează mai specific și este doar la pasagerul, doar la șofer, fără pasager. Respectiv punem un punct pentru Haval. Încărcător fără fir. La Haval este, la Tank nu este. Respectiv plus pentru Haval. Acoperiș panoramic. La Haval el este, la Tank doar trapă. Eu cred că îi punem punct Havalului, dar personal aș prefera doar trapă ca la Tank 300 din cauza că sunt ambele SUV-uri, iar SUV-urile sunt destinate terenurilor accidentate, unde duritatea sau rigiditatea caroseriei contează mult. La Haval aș mai pune un plus pentru această nișă. Aici sunt USB-urile și priza 12V, chiar dacă ea este ascunsă, și anume pentru asta că este ascunsă i-aș pune plusurile. Chiar dacă pasagerul nu are acces la aceste utilități, eu consider un plus pentru că acolo puteți să lăsați ceva care doar șoferul poate avea acces. Acest ceas central dă o impresie mai premium a interiorului, plus pentru Tank 300. Deflectoarele sau gurile de ventilare arată mai plăcut și mai premium se simt ca la Haval, plus pentru Tank. Blocant și fațe, nu doar spate, plus pentru Tank. Materiale mai plăcute la atingere, mai moi în Tank 300, plus pentru Tank. Imaginea sau view de la șofer. Acolo merg la Haval 2 ecrane, unul mic și unul mare. Aici merg 2 la fel și iată așa un view mai clasic. Eu prefer acesta, pun plus pentru Tank.
Muzică mai premium Infinity cu subwoofer, plus pentru tank. Cruise controlul la Haval se conectează de aici, la tank este manetă separată, plus, consider eu, pentru tank. Prețul. Tankul este cu peste 10.000 de euro mai avantajos la preț decât Havalul, dar aici luăm în considerație că Havalul este diesel, tankul este pe benzină. Aici nu o să intrăm în detalii cu plusuri și minusuri, pentru că unul are o cutie 8 ZF care o preferă unii, unul are o cutie 9 trepte care o preferă alții. De aceea, benzină sau diesel rămâne individual. Cineva merge la drumuri lungi și preferă diesel, cineva prin oraș și nu dorește ca dieselul să meargă distanțe foarte mici. Așa că chestiile astea rămân individuale, doar prețul am vrut să-l menționez și totuși el rămâne un factor important. În rest, vedeți pe ecran scorul între aceste două automobile. Scriți voi în comentarii ce ați alege voi. Eu, subiectiv, parcă mai mult m-ar atrage tankul, dar îmi place mult și Havalul. Iar voi, lăsați câte un comentariu, va fi interesat să citesc și să văd părerea voastră. Până atunci, abonați-vă la canal, puneți un like și pa la toți!